Prigojin a anunțat ieri, așa cum a promis săptămâna trecută, că se va retrage din Bahmut și va preda integral Ministerului Rusesc al Apărării cuceririle Bahmutului până la data de 1 iunie și deja au început să retragă o parte din soldații din prima linie în zonele din spatele frontului. Nu ar fi de mirare să se întâmple așa, pentru că după interviuri pe care le-a dat strategului Konstantin Dolgov, în care critica dur copiii clasei conducătoare a Kremlinului și le cerea acestora să-i trimită pe front, silovichii au acționat, iar jurnalistul a fost concediat ieri cu acte în regulă, Prigojin devenind un paria al Kremlinului. Să vedem cum se va poziționa Putin în conflictul dintre Prigojin și silovichii. Am o bănuială că Prigojin va fi scos din schemă, într-un fel sau altul, dar să nu anticipăm. Ziua 457 a războiului din Ucraina. Potrivit stafului general al armatei ucrainene, pierderile totale înregistrate de armata rusă continuă să crească substanțial de la o zi la alta, așa cum se poate vedea și în partea dreaptă a ecranului. Potrivit stafului, rușii au lansat un atac nocturn la sfârșitul zilei de 25 mai orele 22, care a durat până la ora 5 dimineața, astăzi 26 mai. De această dată, adversarul a schimbat direcția loviturilor spre est, atacând obiective de infrastructură critică și obiective ale forțelor de apărare ale Ucrainei, iar în total au fost înregistrate 17 rachete de diferite tipuri și 31 de drone de atac, dintre care ucrainenii au doborât 10 rachete și 25 de drone, dintre drone 23 fiind drone iraniene Shahed. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, finanțatorul grupului Wagner, Evgeni Prigojin, a anunțat pe 25 mai că grupul Wagner a început să predea pozițiile sale din Bahmut, Ministerului Rus al Apărării, și a susținut că Wagner se va retrage complet din oraș în 1 iunie. Imaginile postate pe 25 mai îl arată pe Prigojin vorbind cu luptătorii Wagner în Bahmut și anunțând că Wagner a început să predea pozițiile Ministerului Rus al Apărării și să se retragă în zonele din spatele orașului. Prigojin le-a reamintit unora dintre luptători că Wagner se va retrage complet din oraș și se va reconstitui, se va odihni și se va antrena după data de 1 iunie. Deci își va linge rănile, pentru că au niște răni destul de adânci. Prigojin a susținut de asemenea că Wagner intenționează să lase în urmă muniții și provizii pentru trupele rusești obișnuite, dacă este necesar, și a prezentat 2 luptători Wagner care a susținut că îi va lăsa în urmă pentru Ministerul Apărării rus, deci un fel de miștocăreală. Institutul pentru Studiul Războiului a raportat anterior că Prigojin a anunțat că Wagner își va preda pozițiile Ministerului Apărării începând cu 25 mai și se va retrage din Bahmut până la 1 iunie, dar rămâne neclar dacă Wagner își va putea retrage întregul contingent până la 1 iunie și dacă trupele ruse ale Ministerului Rus al Apărării vor executa o înlocuire cu succes. Nu de alta, dar HIMARS-urile ucrainene abia așteaptă o retragere în coloană a trupelor Wagner, iar sateliții și armele de precizie americane nu prea dau greș. Guvernatorul regiunii Belgorod, Vyacheslav Gladov, a anunțat că oficialii ruși au creat 7 batalioane teritoriale de apărare în regiunea Belgorod, începând cu 24 mai, probabil pentru a-și poziționa angajamentul personal în apărarea zonelor de graniță rusă, după raidul pro-ucrainean din data de 22 mai din regiunea Belgorod. Gladov a declarat că cele 7 batalioane cuprind în total 3.000 de oameni, menționând că sunt deja unități pregătite pentru luptă. Revenind la situația strategului politic rus, Konstantin Dolgov, care a susținut pe 25 mai că a fost concediat ca urmare a interviului său din 23 mai cu finanțatorul grupării Wagner, Evgeni Prigojin, Dolgov a publicat o postare pe canalul său Telegram în care susținea că a fost concediat din funcția pe care o avea pe platforma rusă de propagandă Telega Online din cauza unui interviu cu Prigojin. Acesta a respins afirmațiile conform cărora ar fi avut anterior planuri să plece. Prigojin s-a folosit de interviul cu Dolgov pentru a evidenția amploarea masivă a pierderilor suferite de gruparea Wagner în timpul bătăliei de la Bahmut, pentru a ridica critici usturătoare împotriva Ministerului Rus al Apărării și al șefului general al armatei ruse, Valeri Gerasimov,
pentru a ataca familiile elitelor ruse și a amenința vag cu violența împotriva organizației militare ruse patronată de Siloviki. Dolgov s-a plâns că este pedepsit personal pentru răspunsurile lui Prigojin, deoarece autoritățile ruse nu pot face nimic în privința lui Prigojin și a sugerat că președintele rus Vladimir Putin nu ar fi de acord cu concedierea sa. Vom vedea dacă Putin e sau nu de acord cu concedierea lui Dolgov. Demiterea lui Dolgov ar putea face dintr-o campanie informațională mai amplă, impulsionată de autoritățile ruse, care are ca scop să-l scoată din priză pe Prigojin în încercarea de a contrabalansa platforma în continuă creștere a lui Prigojin, care continuă să priveze oficialii militari ruși de oxigen informațional. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu hărțile oferite de Institutul pentru Studiul Războiului, cu schimbările de pe fronturile din Ucraina pe data de 25 mai. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.